Te-am căutat în măruntaiele tăcerii și m-am izbit de zidul nepoezii. Azi mă întreb ce înseamnă să pleci. Cum e să fii aerul răcoros care dansează cu pielea mea de găină într-o cameră închisă, într-o noapte de iarnă, un an mai târziu? Cum ar fi să existi în forme pe care le pot atinge cu mâna, dar nu cu inima? Celule vii de care se lovește lumina și se transformă în culori. Celule în care râsul tău și numele meu pe limba ta nu mai locuiesc de mult. Iar amintirile pe care altădată le păstrai ca pe o colecție de diamante zac zob pe parchet împrăștiate în toate camerele corpului tău cald. Ce drum ai fi ales tu pentru un la revedere fără cuvinte? Poate ești undeva pe un vârf de munte al limbii mele unde brazii și localnici încă refuză să tacă. Poate ești undeva sub oasele unei cărți pe care, cu un buchet de îndoieli și o scrisoare tipărită, am lăsat-o să iasă în lume și să ne strige numele, ca și cum ecoul nici nu ar fi contat.